Mai puteți? Mai puteți? Mai puteți? De ce nu mai puteți? Este foarte tare. Până acum am urcat doar pe stradă. De ce? Hai că aici este drum drept, e frumos. Momentan da. A, nu, că e drept, nu mai urci acum. E pantă de câteva grade, nu e de 100 de grade. Dacă tu te vai zice. Dacă tu te vai zice, ce să mai zice? Ce să mai zice? Ce să mai zice? Nu mai avem. De ce? Și că nu mai vorbi, că obosesc eu. Te rog, vorbește, dă-mi un interviu. Drum l-am făcut. Am urcat foarte greu, destul de greu am urcat până aici. Este un pic umed și suntem cam leșinați. Am înțeles că mai trebuie să urcăm pe undeva, dar nu știm sigur pe unde. Și să sperăm că nu este la fel de... Dar n-a fost foarte greu acum, doar că trebuie să fii atent, un pic atent. A fost foarte greu. Mai aveam puțin și urcam stânca aia. Ai mai pisică, că n-a fost greu? Da. Pentru mine nu era greu, dar pentru Profu mănâncă piersică. Andra! Fă-mi cu mâna. Te filmez. Da. Te filmez, domne. Da. Andra a stat cu picioarele goale în apă să ne ajute. Și acum îmi face cu mânuța. Să ne... De ce doar așa de mult? A, da. O să ne vedem realizările. Aia albă. O să-i dau cea albă. Și cam atât. Pam! Alo. Ce era acolo? Un drac. Unde e? Ce dracu e ăsta? Ia-mă, unde e? L-am văzut! Era micuț! E, sare la cur.